O moldoveancă și un oltean în vizită în Banat. Timișoara, orașul premierelor. Servus! Stai, asta era în Ardeal? Oh, no! Bună ziua! Ce faceți? Vă salut din Timișoara. Am venit în fruncea țării și vreau să vă arăt ce poți să faci în cadrul unui city break în Timișoara. Un weekend în Timișoara. Am adunat păreri de la localnici. Ne plimbăm pe aleile cele mai înflorite și mai frumoase ale Timișoarei și degustăm și preparate bănățenii. Pentru că dacă tot am ajuns în fruncea țării, trebuie să trăim ca în fruncea țării. Dacă ai orice recomandare, părere, ești mai mult decât binevenită să-ți lași părerea în comentarii și orice like, subscribe, etc. contează. Așa că, cu aceste emoții pe care nu mă așteptam să le am, urmărește până la final și lasă-mi în comentarii părerea ta despre acest videoclip. Să începem! Am ajuns la cazare de la Oradea. Avem o bucătărie la comun cu toată lumea. Noi stăm aici. Varoșbaia. E foarte central. Asta mi-a plăcut. Și are și o pizzerie simpatică peste stradă și este cod de reducere dacă stați aici. Prima oară când e singură să mănânc. Prima mea pizza mâncată singură. Și o să mănânc cu foarfeca. Arată foarte bine. O venit foarte repede, e fierbinte. Nu-mi place deloc că nu avem posibilitatea să ne punem, nu știu, apă la rece, de exemplu, pentru că avem frigiderul în exterior, în bucătăria comună și nu prea îmi vine să-mi las eu lucrurile, nu prea am eu încredere în străini. Și nici n-am dormit bine pentru că se auzea orice zgomot, nu știam eu la momentul respectiv că o să mi se oprească apa caldă în mijlocul dușului și nu aș reveni în acest loc, așa că nu vă las numele cazării pentru că nu o recomand. Da, deci în afară de faza cu frigiderul din cameră, așa m-am bâlbâit toată ziua, mor! Deci vreau să vă zic, dacă încă nu ați apucat să vedeți videoclipul din Oradea, vlogul din Oradea, așa m-am bâlbâit toată ziua. Era luată în calcul pentru a fi luată stajul în Oradea, care imită galeria din Milano de stat, opera Teatrului de Stat, este, Teatrul de Stat. Pentru că am dormit foarte puțin și n-am știut că pot să fiu atât de bâlbâită. Că i-ați dat cu ceva în cap. Nu, domn, n-am nici eu, ia de poate, dar mă, eu apă cu una, ia de două, ce poate ai două. Atunci când nu dorm și ca dovadă vreau să vă arăt cum a arătat drumul nostru până aici, până la Timișoara, până în acest punct. Este ora 9:30 acum, eu probabil că o să cad lată în momentele următoare, dar vreau să vedeți ce am făcut de am ajuns în acest punct. Cu mențiunea că, bineînțeles, vlogul despre Oradea este separat cu tot ceea ce s-a întâmplat și sunt foarte multe lucruri care s-au întâmplat. Așa că după ce îl vedeți pe acesta cu Timișoara, mergeți să-l vedeți și pe acela cu Oradea. Pentru că merită, chiar dacă m-am bâlbâit și am vorbit numai prostii și nu am fost eu foarte coerentă, așa cum sunt de obicei. Vă las cu imaginile de dimineață. Bună dimineața, este 5 dimineața și suntem mulți oameni la aeroport. Licoarea zeilor. Da. Nu mai știu ce voiam să spun. S-a dus. Mă duc. Mâine începem descoperirea Timișoarei. Mâine această protecție de soare. Mi se pare că atunci când mă dau cu duș, este super evident că sunt zilenial. Și dacă nu știți, zilenial sunt cei născuți între 95 și 99 sau 2000, care fac parte și din generația Z și din generația millennials, care cumva sunt hibridul, trecerea între cele două generații. Dar pentru că a evoluat atât de mult tehnologia atunci,
există foarte mari diferențe între copiii născuți înainte de 95 și unul născut, de exemplu, în 98. Mi-am dat un negru pe sub ochi. Și asta a fost, mă duc să-mi pus acum pe mine, cercei, să fac părul, mă rog, adică să mă pieptăn și mergem în oraș. Am uitat complet să-mi iau deodorant. Iau și eu ce găsesc. Prima imagine frumoasă a dimineții. Oh my god, și stăm și a doua. Uite acolo frumos. Ce frumusețe, nici n-am găsit-o pe net. Ca reper. Este superbă, pur și simplu. Este sâmbătă, este 10 dimineața, nu este deloc soare, este norat și frig. Merg să descoper singură, pentru că Andrei doarme și l-am lăsat să doarmă. Merg să descoper orașul în prima parte a zilei și acum, pe termen scurt, planul este foarte simplu. Vreau o cafea bună, dar vreau cea mai bună cafea din frâncea țării. Bună! Sincer, m-am gândit că o să-mi fie mult mai nașpa să fac videoclipuri singură pe stradă, dar aparent toți anii ăia de vorbit singură de când eram mică și au făcut treaba excepțional. Nu v-am povestit niciodată, dar eu și când eram mică vorbeam singură, cu camera. Aveau părinții mei tot felul de camere, reportofoane, mă înregistram, credeam că o să fie următoarea Shakira, ceva. Oricum, așa am ajuns în prezent. Este parcul Alpine, tocmai am verificat. Cum e viața, mă, fără Andrei, mă? Că Andrei ar fi avut harta, mi-ar fi zis pe loc unde suntem. Îl apreciez mult mai mult. Super gol. Uitați ce puțină lume e. Foarte liniștit. Dacă Oradea este capitala Art Nouveau, Timișoara cred că și-a propus să fie capitala florilor. Este plin de flori, este chiar un traseu al florilor pe care l-am găsit pe net. Vedeți defectul, cum zic, persoana întâi plural mereu? O să zicem eu și personalitățile mele atunci. Trec acum pe sub podul Mihai Viteazu. Îmi continui plimbarea, aș vrea să ajung pe malul celălalt. Hehe, am găsit mai repede decât mă așteptam. Și am ajuns fără să vreau în Olanda, mai precis în Parcul Justiției, parcul în care s-au plantat sute, mii de laleluțe. Tot parcul este plin de lalele. Vai, aici îmi fac introducerea. Am filmat toate lalelele de pe această alee și din acest parc. Ce mă bucură foarte mult este faptul că de multe ori mi se întâmplă, și nu doar în România, să-mi ceară oameni să le fac poze. Măi, îmi place atât de mult ideea că au încredere, în primul rând, să-mi dea telefonul lor în mână, că aș putea să fug bine. Nu sunt eu cea mai rapidă, probabil este evident. Și în al doilea rând îmi place faptul că pot să fac cheer-up cu ei, cum fac eu cu prietenele mele, gen, ce bine arătați, da, super, așa, și puneți piciorul. Și mi se pare atât de frumos să vezi o femeie cum așa se bucură, adică prinde o cu totul altă mimică, zâmbește altfel. Cât de mult contează să vorbim frumos unul cu celălalt pe pământul ăsta, adică e atât de facil la urma urmei, nu ne costă nimic. Și eu văd niște copaci roz în fața ochilor mei și mă bucur că am mers pe aici, dar tot n-am băut o cafea bună bănățeană. Tot n-am băut. Dacă era și soare, dar n-a vrut să fie soare. N-a vrut să țină cu noi, uitați-vă ce flori, ce copaci. Parcul Justiției dintr-un alt unghi este senzațional, neapărat trebuie să veniți aici. Adică ce am filmat eu sunt doar niște frânturi, nu am reușit să filmez tot, sunt enorm de multe. Deci asta e primăria Timișoarei și peste stradă este Filarmonica. Uitați, Filarmonica, Banatul, catedrala, un simbol al Timișoarei,
Catedrala Metropolitană Ortodoxă, care era, până să fie construită Catedrala Mântuirii Neamului, cea mai înaltă biserică din România, cu o înălțime spectaculoasă de 83 de metri, Catedrala Mântuirii Neamului având acum 120 de metri și va fi finalizată în anii următori. Vreau să intrăm și noi să o vizităm, așa că haideți să vă arăt cum este în interior. Tocmai am ieșit de la catedrală, este foarte frumos și în plus miroase deosebit de frumos a tămâie și a smirnă. Așa miroase în bisericile noastre, dar aici am simțit un parfum cu atât mai intens. A fost foarte frumoasă experiența și liniștitoare. Recomand să intrați și în catedrală. Și acum, în fața noastră, de la catedrală, se așează centru. Urmează să vă povestesc eu mai multe despre centru și toate simbolurile sale. Timișoara îmbină frumusețea de pe timpuri cu frumusețea modernă, prin intermediul tuturor statuilor care sunt expuse de aici, de la catedrală, cum vom merge spre Piața Unirii și foarte multe statui, într-adevăr, care fac parte din arta modernă, dar care au un mesaj puternic legat de media, legat de cum suntem noi impactați ca oameni, despre familie și o să vorbim despre toate în momentele următoare. Înainte vreau să văd cum arată tunelul Îndrăgostiților. Haideți! Tunelul Îndrăgostiților se află în parcul catedralei, care este chiar în spatele catedralei. Ideea este că ceea ce m-a surprins, spre deosebire de celelalte orașe din România, am auzit foarte mulți turiști străini. Am mai văzut turiști străini așa mulți la Brașov, clasic, Dracula, dar la Timișoara? Nu m-am așteptat. Ideea e că îmi dau seama că poziționarea geografică, nu cred că a mers bine, pe aici trebuie. Îmi dau seama că poziționarea geografică contează foarte mult. Cât de ușor este să ajungi aici, în Timișoara, având în vedere localizarea sa geografică, din orașe vestice. Este foarte bine pentru Timișoara, mă refer și pentru România, ca buget, ca turism. Am văzut că sunt și excursii cu ghid pe străzile din Timișoara, cu străini în italiană, germană, maghiară. Chiar mi s-a părut foarte tare. Nu mai este sakura, dar a rămas așa o culoare roșiatică foarte frumoasă. Parcul acesta este chiar cel pe care îl vedeam de dimineață, de peste stradă, din parcul alpin. Astăzi sau mâine vreau să merg cu Andrei să ne plimbăm pe Bega, dar vreau să meargă și el cu mine. Andrei se odihnește acum. Ați văzut, a făcut ieri o glumă la ora de aia. Eram atât de obosiți amândoi. Mergem mai departe către centru. Haideți! Și un monument foarte frumos este această statuie. Monumentul Crucificării simbolizează credința care a încercat să fie supusă de către regimul comunist. Am ajuns și la fântâna cu pești, care acum, de Paște, înainte de Paște mai precis, este fântâna cu flori. Este un aranjament floral foarte frumos, aflat chiar în Piața Operei și urmează să mergem mai departe către Piața Libertății. După ce ne mai facem câteva imagini, poze și vă arăt și vouă un colaj drăguț cu acest loc. Aceasta este Piața Operei. Acolo, pe stânga, este o alee iluminată cu fluturași seara. O să mergem și noi să vedem. Și aici este o alee plină cu flori. Tot aici ar fi fost și este Muzeul Banatului, care acum este în renovare. Nu mulți oameni știu că Timișoara a fost primul oraș iluminat stradal din întreaga Europa. În plus, acesta a avut pe străzile sale primul tramvai electric care a circulat din România. Se laudă cu faptul că a fost primul oraș unde s-a tipărit un ziar
și în plus, tot așa din România, și în plus, și poate cel mai important eveniment dintre toate, a fost locul unde a debutat Revoluția de la 1989, Revoluția care a schimbat întreaga Românie și care a dus ulterior la căderea comunismului prin moartea ceaușeștilor. Este vorba despre data de 16 decembrie 1989, când a început Revoluția de la 1989 de la Timișoara. Mi s-a făcut pielea de găină doar când am zis, deși nu am trăit acele vremuri, pentru că este poate cel mai important lucru care s-a întâmplat în ultimii 50 de ani în România, Revoluția care ne-a schimbat viața, care îmi permite mie să țin în mână un telefon, un trepied și să fac acest vlog. Și chiar aici, de la balconul Palatului Culturii, care adăpostește și Opera Națională, și Teatrul Național, Teatrul Maghiar de Stat și Teatrul German de Stat, aici a fost strigătul care a dat naștere Revoluției de la 89. Clădire care domină piața Operei. Tot în piața Operei remarcăm Hotel Timișoara și priveliștea emblematică asupra Catedralei Mitropolitane Ortodoxe. Și acum o să mergem la un restaurant super cunoscut aici, în Timișoara, cu recenzii senzaționale. Casa Bunicii se numește, au vreo 3 seti și noi o să mergem la Casa Bunicii 3. Așa și Am ajuns la Casa Bunicii 3. Este un local din centru, foarte bine amplasat, și am venit aici pentru a încerca ceva specific bănățean, mai precis, piept de pui cu piure, nimic special până aici, la care se adaugă un sos de vișine dulce, care va face ca totul să fie bănățean pur și o să vedem cum o să fie, dacă o să fie dulce ca mierea, dacă o să-mi placă, dacă o să zic pas, dacă o să-mi regret deciziile în viață, să vedem. A venit și puiul cu vișine, arată senzațional. Încerc să dau așa, cu totul o să uite, că nu pot să mănânc. E foarte bun. Este 10 din 10. Asta e piața Sfântul Gheorghe, care acum este decorată foarte frumos de Paște. E foarte, foarte drăguță. Și oricum tot orașul este decorat așa, adică mi se pare că chiar și-au dat silința. Și aici, în piața Sfântul Gheorghe, care este foarte aproape de piața Operei, de piața Libertății, sunt urmele vechiului oraș. Și chiar acum cred că ajung la Piața Unirii, nu sunt foarte sigură, dar așa cred, așa pare cel puțin. Și monumentul Supermam, care este chiar aici. Cum am intrat în Piața Unirii? Piața Unirii nici nu îndrăznesc să o descriu printr-un adjectiv. Piața Unirii este cea mai veche piață istorică din Timișoara, fiind mărginită pe cele 4 laturi ale sale de clădiri baroce distincte superbe, printre care menționez Palatul Baroc, Domul Romano-Catolic, Catedrala Ortodoxă Sârbă, Palatul Episcopiei Ortodoxe Sârbe, monumentul Sfânta Treime amplasat central și clădirea Băncii de Scont. Imaginea poate cea mai emblematică din Piața Unirii este compusă dintr-un șir de case alipite numite Casa Bruc, Casa la 3 Husari și Casa la Elefant, ale căror fațade sunt vopsite în culori pastelate. Este un loc în care m-aș întoarce din nou și din nou, foarte relaxată atmosfera, foarte relaxați timișorenii. Mi-a plăcut întreaga zi, am văzut această atitudine zen, boemă, puțin diferită față de la București, trebuie să recunosc. Ce ciudat este filmez singur. Ciudat, dar mă așteptam să-mi fie mai greu de atât. Și chiar acolo este Catedrala Catolică Domul Sfântul Gheorghe. Vreau să mergem și noi să vizităm. O să merg chiar acum să văd dacă pot să intru. Puteți să luați și genul acesta de excursii, cu 150 de lei tura. Vă plimbă prin toate cele 3 piețe.
Sunt foarte multe terase aici. Piața arată super. Hai să intrăm la dom. Oare e închisă? Mamă, ce frumoasă e! De data trecută când am vizitat Timișoara, acum 3 ani, mi-a rămas în minte și în suflet această casă. Nu știu de ce, de la decor probabil îmi dă senzația de mica sirenă. Uitați cine a dorit să mă însoțească. Cine a venit din nou de la somn. Bună ziua! Bună dimineața! Bună dimineața! Am venit la Rhipsody la coaste. Că dacă s-a trezit Andrei, era momentul să vină niște coaste. Vedeți ce de treabă sunt? Îl las să doarmă, îl las în pace. Își ia coaste. Nu-l duc la clătite japoneze. Aș vrea. Ai vrea? Aș vrea. Păi poate te duc atunci. Atunci mergem. Am primit recomandare să venim la acest restaurant, că sunt foarte bune coastele, așa că o să vedem cum este. Și deja a stat o jumătate din ziua de sâmbătă, să vedem de seară. Vreau să mergem să vedem și zona aceasta, numai că luminată. Am înțeles că sunt niște jocuri de lumini foarte interesante, așa, sunt străduțele decorate frumos și vreau să mergem să vedem. Surpriză, surpriză, doamnelor și domnilor! Un nou episod din Andrei cu coastele. Băgăm acum intro-ul cu Andrei și coastele. România. Să luai și eu burger până la urmă, că atunci când îl vezi pe Andrei cum mănâncă cu poftă, să-ți faci și ție foame. Bună mâncare, mi-a plăcut. Și lui Andrei i-a plăcut. Este și macheta orașului, a cetății Timișoara, cum era ea, cartierul. Și aici sunt toate piețele importante. Asta e Piața Unirii. Aici cred că suntem noi, dar asta știu sigur că e Unirii. Peste tot miroase a mâncare, nu știu, a scorțișoară, a chiurtoș miroase. Ăsta era mirosul, nu știam ce e. Gogoșele, plăcinte. Uitați aici ce frumos se vede Piața Libertății alături de plăcintele astea și langoșii ăștia. Abia aștept să venim și de seară să vedem cum o să fie iluminat totul. Trebuie să mulți străini. Da, foarte mulți străini. Asta am zis și eu astăzi pe vlog. Ce frumos e asta. Și acum mergem către niște clătite japoneze să vedem dacă găsim loc, că n-am făcut rezervare. Am venit să vedem dacă are dreptate sau nu internetul, că aici sunt niște clătite japoneze superbe, extraordinare. Și am intrat, nu se fac rezervări. O să încercăm clătitele japoneze, o să ne luăm acesta, roz puff și cocktailul lor specific. Și mi-am luat cocktail din ăsta cu vată de zahăr, care este signature pentru ei. Sunt foarte cunoscuți pentru genul ăsta de băuturică. Hai să vedem cum e. Prosecco cu căpșuni. Mamă, și piesa asta ce-am suferit când eram mică pe piesa asta. După ce? Nu știu după ce. Și deci Andrei și-a luat asta cu caramel. Mă bucur așa mult că mergi cu mine în toate locurile astea.
De fetițe. E foarte de fetițe, vedeți, cu floricele, cu chestii. Mulțumesc, Andrei, sănătate. Și au venit și clătitele, uitați cum tremură. Tremură ca lumea. Jingă, jingă, lingă, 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 lingă. Hai să vedem cum este acum. Deci, vată de zahăr am mai mâncat. Ia să vedem. Să vedem. Așa, și trebuie să turnăm sus pe ea. Ce fac cu asta? Vezi cum are? Vezi cum pun? Pun așa, peste? Nu. Nu? Deci cum e? Chiar îți place? Și mie îmi place, dar nu mă așteptam la tine să-ți placă. Îmi plac dulciurile. Deci da, recomand. Puteți să mâncați 2 dintr-o porție, chiar e suficientă. A fost drăguț experiența, recomand, chiar mi-a plăcut. Asta e sinagoga din cetate. Data trecută când am fost noi era în renovare și n-am putut să o vedem. Este superbă! O să mergem și de seară pe aici să-i vedem luminați. Stai că aud operă. Vai! Will come smiling through, no matter how your heart is grieving. The dream that you wish will come true. Live under a screen, live under a screen. Trebuie să vin și eu să te ajut. Să te mulțumesc, dar te rog frumos să ai pare. Asta e parcul civic. Mergem către bastionul Maria Tereza. Tot așa o urmă de istorii. Timișoara este un oraș vechi. Stațiile de încărcare Tesla. Uite ce frumos arată aici. Case de boieri. Foste case de boieri, vezi? Da. Și am ajuns la bastionul Maria Tereza. Ceea ce vedem noi este doar nivelul la suprafață, dar pe dedesubt s-au găsit inclusiv zidurile cetății de origine, cetatea Timișoara de pe timpuri și e un loc tare important unde ar trebui să veniți. Mi se pare foarte frumos că și aici văd decorațiuni de Paște. Tot orașul este decorat. Deci peste tot sunt iepurași, sunt evenimente, ați văzut cum era și acela cu spectacolul, cu teatru de păpuși, n-am văzut niciodată până acum când am văzut la Timișoara. Și acesta este bastionul. Știu că să mai țin petrecere așa pe aici, mai știu. Da, atâta. Am ajuns la Memorialul Revoluției. E în drumul nostru de la bastion către Parcul Botanic și poate să fie vizitat dacă aveți timp. La noi e deja târziu, e aproape 5:30-6 și nu mai putem să intrăm. Și am ajuns în Parcul Botanic, tot așa, plin de flori.
În seara asta a avut loc festivitatea de flori și de asta sunt atât de mulți. A venit inclusiv prea fericitul Banatului. Nu le știu titlurile. Timișoara, ziua 2, începe cu o cafea, dar dacă vă arăt, o scap și nu mai am cafea. Ne pregătim, avem câteva ore astăzi să descoperim orașul, pentru că abia la 7 avem avionul către București, către pisica noastră. Ziua 2 din Timișoara a început cum se cuvine la ora 10:40, ceea ce este foarte târziu pentru mine și îmi vine să plâng de supărare. Mie îmi place să fiu trează la 7 dimineața. Este Duminica de Flori. Urmează să facem o plimbare pe râul Bega, sper eu, cu barca, dacă o să găsim. Și am văzut o stație de barcă unde putem să ne îmbarcăm. Dar nu știu dacă funcționează acum așa de dimineață, pentru că e duminică și am văzut că nu prea merg. Nu știu, dimineața mă refer. Hai să vedem. Și mergem cu vaporașul. Plătit cu cardul. În interior. Ah, ce drăguț! Ce tare! Deci călătoria durează 30 de minute, a costat 4 lei, am putut să plătim cu cardul aici. E foarte frumos, e foarte drăguț și liniștit și foarte curat. Este transportul lor public, în comun, nu este privat. Îmi place foarte mult și e o idee care e drăguță, mai ales dacă veniți în Timișoara, chiar ar trebui să faceți această activitate. Fac mișto itinerările de vacanță. Da, te pricep. Deci chiar nu mă supăr dacă nu-mi place. Nu l-am forțat să zic asta. Și cu tine am face selecta. Îți place piesa asta? Da. Ia-mă de mână și împreună vom zbura. Asta chiar este una dintre cele mai faine activități pe care le puteți face în Timișoara. A fost foarte fain, dar știți că mie îmi place cu barca. Sunt fata contradicțiilor. Mie îmi place cu barca, deși am rău de mișcare, dar asta merge atât de încet, nici nu simți. Plus că are muzică foarte cool. Și acum mergem către cartierul Fabric. Abia aștept să mergem, acolo sunt alte obiective, un pic mai departe de centru. Facem cam 20 de minute pe jos de la podul Michelangelo și după aia cred că o să luăm taxi sau un tramvai înapoi către centru, să ne mai plimbăm pe la târguri. Trecem și prin parcul Regina Maria, frumos. Ce parcuri frumoase! Și aici e sinagoga din Fabric. O să vedem dacă putem să intrăm și cât costă. Este foarte frumoasă, are niște detalii. Wow! Din păcate nu putem să intrăm pentru că este în renovare, dar este foarte frumoasă și sunt sigură că și după ce va fi renovată în interior va arăta excepțional. Așa că să mergem mai departe către Biserica Millennium. Și am ajuns la Biserica Millennium, este imensă, deci e uriașă.
Și am ajuns la Piața Traian. Noi mergem acum să mâncăm ceva, că e aproape 12. Și am plecat de la biserică. Și fabrica de bere timișoreana în Zare. Din păcate nu este niciun tur disponibil ca să vizităm fabrica sau să degustăm bere. Chiar m-am uitat să văd, dar nu am găsit. Ar fi fost o idee faină, de turism mă refer, pe care am văzut-o în foarte multe alte țări. Și am ajuns la berăria Timișoara. Ia uitați ce frumos e în interior, e superb. Nu puteam să venim în Timișoara fără să trecem și la fabrica de bere de la Timișoara și mai ales că lângă este o berărie, Curtea Berarilor Timișoreana, unde puteți să veniți să mâncați. Este mâncare super tradițională, de exemplu, toate vin în sensul acesta de meniu și un piept de porc, de exemplu, cu garnitură costă 45 de lei, berea, bineînțeles, tradițională, timișoreana, ca la mama ei, mamă ce grea e. Și, da, vreau și o cafea bănățeană. Toate cuprind cuvântul bănățean. Acestea sunt prețurile. A venit mâncarea, miroase excepțional și a venit chiar repede. Arată foarte bine. Am avut salata inclusă cu ceafa, toate sunt meniu. Și arată foarte bine, mai ales Și micii, de sunt porc. foarte mari. De exemplu, aceasta este mâna mea, e cât pumnul meu. Power Rangers. Înapoi spre centru. Acum o să luăm tramvaiul de la Piața Traian. O să mergem și pentru prima oară acum cu tramvaiul către centru. Tramvaiul 1. Am înțeles că putem să plătim în interior. Bună! Vamos! Yes! Și aici putem să plătim în interior, da? Da, se poate plăti cu cardul. Și așa arată tramvaiul. Ce avem acolo? O baclava cu nucă și cacao de la domnul Eugen. Un chiurtoș transpirat, 15 lei, e fierbinte în continuare. Juicy, pare un pic și crud. Juicy. Ne mai plimbăm acum prin centru. Foarte frumos, oricum, decisit orașul. Mi-a plăcut, s-au comportat și oamenii foarte frumos cu noi, au vorbit frumos și politicos. Pe la margine, bineînțeles, clădirile sunt mult mai dărăpânate, cum ați văzut, de exemplu, la Traian. Dar centrul arată foarte bine. Uite că vedem și fără să vrem o altă statuie. Simbol, parte din arta modernă stradală de care vă ziceam. Și am ajuns din nou în Piața Unirii. Este și mai aglomerată decât ieri, dar este și mai cald astăzi. Adică e foarte cald, se simte torit deja, zici că sunt în Miami, la 20 de grade. A fost frig și au fost multe schimbări de temperatură, deci într-un weekend cred că am simțit cele 4 anotimpuri de 3 ori. Chiar nu-mi vine să cred că s-a publicat genul acesta de carte. Make a TikTok everyday. Am intrat într-o librărie, Librarium se numește, tot așa din centru. E foarte frumoasă, mi-a atras atenția din stradă această secțiune despre Timișoara și e deosebit de frumoasă. Bine, mie îmi place foarte mult să merg la librărie, adică... Oh, ce frumos! Pușin!
E aglomerat, vezi? Voi ce ne credeți pur de drag, gândurile voastre și ale noastre, pusturile însă nu ne plac. În concluzie, Timișoara a fost o experiență per total deosebit de frumoasă. Orașul arată foarte bine. Într-adevăr sunt zone, ca peste tot la urma urmei, care ar mai trebui îngrijite, dar din punctul meu de vedere este ceva perfect normal, mai ales la noi în România. Cred că are un aer vestic, cred că are o arhitectură deosebită, merită vizitat, sunt prețurile normale, mai mici ca la București și mi s-a părut că a fost totul senzațional, în sensul în care ne-am înțeles bine cu oamenii, au fost politicoși, inclusiv la magazine, cei care ne-au servit, cei cu care am interacționat. A fost o vizită plăcută, un weekend tare frumos. Mă bucur că am prins până la urmă vreme bună, cumva a devenit progresiv mai bună. Vineri când am ajuns dimineața era chiar foarte frig, când am ieșit la aeroport am zis, Doamne, unde am ajuns? Și uite unde suntem astăzi, duminică, Duminica de Flori. Este foarte cald, sunt peste 20 de grade. Oriunde am mâncat în Timișoara ne-am simțit bine, orice am mâncat a fost bun, oamenii cu care am interacționat au fost foarte frumoși, așa că dacă vă gândiți să veniți în Timișoara, veniți, cu mare drag. Sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi, sper că o să-mi lăsați și părerile voastre în comentarii. Chiar mi-ar plăcea să aud cum vi s-a părut și ce recomandări aveți voi, poate diferite, dacă sunteți localnici, dacă sunteți de aici din Timișoara, pentru cei care vor veni să viziteze, ca să le găsească în comentarii. Și vă doresc Paște frumos, sper să reușesc să montez acest episod până de Paște, sau poate chiar de Paște, și sărbători frumoase alături de familie.